Sunt videotutorialele mai eficiente decât help-ul contextual în format scris? Bunul simț zice că da. Experiența mea proprie zice că da. La urma urmei, consum mai multe tutoriale video decât citesc instrucțiuni scrise. Bunul simț ne înșală adesea. Experiența proprie nu înseamnă că e împărtășită de majoritate. Am căutat studii care să analizeze eficiența tutorialelor video, sărăcie mare. Pe de o parte, este dificil să faci un astfel de studiu pentru că depinde în mare măsură de calitatea tutorialului. Un tutorial prost se poate dovedi chiar mai puțin eficace decât un help contextual scris bine. Am găsit un studiu realizat la Universitatea Twente din Olanda sub coordonarea unui profesor care studiază această temă de foarte mulți ani, profesorul Hans van der Meij. Autorul studiului este Jiaqi Teng, masterand la Departamentul de Știință și Tehnologie a Educației, Facultatea de Științe Comportamentale, Universitatea din Twente. Studiul a avut loc la o școală gimnazială din Shanghai, China, pe 65 de subiecți. Elevilor li s-a prezentat un program de training video pentru utilizarea Microsoft Word. Iată ce rezultate au obținut cercetătorii. 1. Eficiența execuției sarcinilor de formatare în Microsoft Word după training a fost semnificativ mai mare decât înainte de training. 2. Performanța execuției sarcinilor și învățarea nu au fost favorizate semnificativ în grupul care a urmărit tutoriale video de tip preview față de grupul de control care nu a fost expus la training. Tutorialele preview sunt tutoriale scurte în care se prezintă o funcție. Studiul a descoperit diferențe semnificative de eficacitate între tipurile de tutoriale video. 1. Filmele preview sunt filme în care se demonstrează o procedură într-un timp foarte scurt, 5-6 propoziții. 2. Filmele tip demo explică și arată cum se realizează o sarcină în detaliu. 3. Practica presupune aplicarea conceptelor demonstrate în tutorial și adesea presupune ca filmul să fie însoțit de exerciții practice pe care cursantul să fie solicitat să le execute imediat după ce a vizionat tutorialul video. Filmele de tip preview favorizează înțelegerea și învățarea, dar pentru a obține un rezultat semnificativ în execuția task-urilor învățate, este mai bine să folosim filme tip demo și să solicităm practicarea imediată a noțiunilor învățate. De aici decurge și eficiența tutorialelor video prezentate în aplicații. Utilizatorii le accesează când au nevoie să facă un task nou și le pun în practică imediat după vizionare. Tutorialele video scad solicitările utilizatorilor la call center, îi ajută să folosească produsele software mai bine. Tutorialele video cresc satisfacția utilizatorilor față de programele software. Dacă vreți să aflați mai multe despre cum să utilizați video eficient în 2021, vă încurajez să vă abonați la canalul meu de YouTube. Până data viitoare, vă urez la revedere!